acolo făcea acasă. Băi, nebun. Hai, bă, porumbește pula mea! Ce ai de mine, mamă? Bă, foarte bătrânici, nu putea așa, ce era mai mare și the smells are... You cannot. Sorry. Sunt niște zone cu niște mirosuri pe care nu le poți descrie, nu? Deci, dacă vrei să omori pe cineva, îl ții aici 2 minute. Băi, știi de ce nu e... Auzi, știi de ce nu e miros mai drăguț acolo? Că nu se aerisește, frate, nu deschid un geam. Să mă, frate, că-s pe stradă. Nu ci cură de pe aici. A, mi-am schimbat bărea. Ia uite-mă. Mereu. Asta nu era la club aseară? Ha? Vitoana. Asta era funcționat. Ce pe ce? Jumbo. Asta e... Ce-ți mai place pe live? Nu sunt pe live. Nici eu. Ai postat? Ce? Hello. Somewhere in the wooden hut. Not really. Yeah. So wooden scaffolding. Not metal and iron. So sometimes you find a parcel of the constructor will not helmet, no full there. Yeah, unprotected. Deci la termofane la ce să izoleze, dar nici aici nu trebuie la aici. Am văzut eu termofane undeva, era un magazin. Eu sigur termofane că am văzut la Luc și la opulențe, la Dimoan și eu la fel. Așa, da? Ce sunt astea? Mai cum să mâncați, mă, de pe strada asta? Da? Ce interesante sunt astea colorate. Astea îmi plac cel mai mult. Dar n-am cum să le duc. Ele pot să le rulez, dar le costă mai mult o ramă. Deci îți dai seama, ăsta e un centru vechi. Uitați, dragilor, cum e la ei în centru vechi. Uite, mă, din astea de care ați luat voi. Tell me, please, it is okay to buy the red fruits in there? Baobab? Yeah, you can buy baobab. It's okay, it's safe, it's Yeah, it's safe, yeah. healthy. Yeah, you can buy. It's not... Yeah, unless otherwise if you don't like it, then it's another case. But it's okay. I know the taste. Yeah, you can buy, yeah. I try not to buy things from the street. Yeah, you can buy one. How much should cost one like that? One for 2,000, it depends, 5,000, it depends. Alo! Tu te rai. Să-mi cumpăr niște udea de baobab. Vrei și tu? Ok, sunt niște... Tu esi Giza Zibaru, tu esi... Auzi-o? Deci vanilia până la 10, dar nu știu ce dau 300 de lei, vege, la voi la oameni.
albo tyle konwencjami. Okay. Okay, give me another four. What? Mai bag? Vrei și tu asta? Eu am luat una cu 10.000 și aici sunt 4 cu 10.000. Like a 2500? Thank you. Put them together. So, you have... Okay, welcome. And you? I-ai dat? Și pentru mine ai dat 5,000 shillings, one package. One packet, 5,000 shillings. 4 for 10,000. No. Hai să mă știu. 4. Give me 4. I already know the prices. Price is good job. Yes. Welcome. Asante sana. One minute. So you heard for baobab seeds, candies or whatever is this, 10,000 shillings. It's approximately $4. Let's see, $4. Ce mai aici? O piață de-a lor centrală, ce poate fi asta? Am văzut asta, mă. Hai, imediat, gata. Am plecat. Bagă-i cu unghi de ăsta mare, așa, dacă ai. O faci, da? So this is like a community square, let's say. They get around, they sit here, they are looking for different TV shows. They are discussing politics and so on and so on. Hai mă, ai dat puțin în plus. 3, 4, 5, nu? 3, 4, 5, nu. Nu știu, tu ai dat mai mult, da? Am vorbă că îi dă mai mult. Eu am dat 10.000 pe de vanilie și aici 3 cu 10.000. Și-a dat la dublu. Unde-i mă domnul ăsta al nostru? Unde s-a? Unde s-a dus? Da. Ce? Păi da? Îți dai seama ce e acolo. Normal. Ia, ține-mi pic, te rog. Hai să bag asta. Nu te face să te fac celebru. Auzi, e bine că mi-am lăsat și eu vreo 4-5 kg în minus. Să mai duc acasă chestii. So you see the second church down there for 2 seconds. As you keep on going, you find another church by French. That one is the corner there, which is called Notre Dame de la Garde, not a Bonne-Mère. Yes. So that one done by French. As we say, Coq Sportif, Les Coq Gaulois, or Marseille. The church looks like this one we have in here. But this one is not opening every day. It's not like the church I've been before. Cred că înseamnă frate. Da? Aha. Azi că zic Asante Caca. E caca, karibu. Ia auzi. Caca, karibu. Stai, o sără. This is the one, the second to last one. Hai, ne așezăm și noi să tragem 7 poze. Sana, sai mai che faccio vedere che lui ha fatto un buca come Uite, gata. Scuze. no con Freddie Mercury la pica vale shopping alla Nazar, mo come voi. And where is the Where is the Freddie Mercury? Freddie Mercury just down there. Okay, we go to the Freddie Mercury after some pictures. Na mali la cabeça, tá que não sei quando eu Because I will not have too much battery.
Ah, so you need to charge it. Yes, I have my charger. Okay, but we got there close. Yes. And after this, we will go to island, and I have time to charge it between this point and. So. And the island, they don't have a power. You cannot charge there. No, I have my own battery. I like that you are very passionate when you explain. And this is like in acting. You are a good actor. Because you explain very Thank you. powerful and also with a lot of info. I've used also this info briefly to explain to my my YouTube friends what is happening, what was happening, Okay. and so on. And the history-wise, Yes, good, excellent, makes sense. that's why I was asking about the western part, the eastern. Part, yeah. Yes, We have the western corner. yes. So let's see the Philippines over there. And then after that, people they can have some time for shopping. But not too much. Not too much. 20 minutes? I think. Yes. Yeah, you'll. Otherwise, the light will not be. Yeah, the light is gonna disappear. You tell them 20 minutes. Because we already bought different stuff and different pieces of Zanzibar. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Boom, boom, boom. Hello, you will be in my vlog. You want to subscribe? Sure. What's the name? Daniel Nelu Travel Vlog. Okay, I'll find it. Ce vrei, bă, trebuie să agăți subscriberii oriunde. Hai! Jumbo. Easy. Asta e? Asta era? This is the entrance. Ah, so here is the entrance. Ready back through there. Take some pictures. Then stop there. Yeah. The museum is closed, yeah? 36. But am ajuns la casa lui Freddie Mercury. O găsiți și pe vlog, dacă vreți să vedeți. Dacă nu știți care este vlogul, îmi scrieți în privat. Yeah, man, it's good. Thank you, thank you. Yes. What is achievable? This me no dollar. Tell you. I have. 2,000. I already bought it, thank you. Asante. Ce ești ceva? Yeah, Masai Gang. Hello, my friend. I'm shooting a travel vlog with this. It's a camera for a travel vlog. It's 360. Do you allow me to come 1 minute inside? No, inside the tail. Okay, but you will be in my vlog. Okay?
Only 1 minute, I don't want to stay. No problem, problem. Not allowed. If you want to go, I see, okay. it's free. Okay, thank you. How much cost to enter? $8. 8. 8. 8. And in shillings? 19,000. 19,000. Okay, online. Jumbo, jumbo, jumbo. Auziți? Dacă So whether 20 minutes you use for the museum, or you can use for the shopping. 20 de minute aici în muzeu, dacă vrei. aveți grijă. So guys, if you want to support me with share, like or subscribe, and also you will no. Că mergi să schimbăm bancă aici. Da, mă, da, al meu nu-i card. Ai nevoie, nu? Nu, dar schimb nu interesează dacă vrei să mergi cu mine, dacă nu Shopping, Ok. you can have shopping. Those that don't want to Dragi prieteni, dacă vreți să mă... nu e problemă. Să mă susțineți în continuare, share, like, subscribe. 3 for 10. Aici e casa lui Freddie Mercury, o vedeți, după care următorul episod va fi de pe insula Țestoaselor sau Prison Island.